Toți drochienii care au dorit să afle nivelul de glicemie în sânge au avut parte de consultații gratuite în cadrul unei inițiative desfășurate sub genericul Înțelege diabetul, preia controlul și reduce riscul la Centrul de Sănătate din oraș. Acțiunea a avut loc cu ocazia Zilei Mondiale a Diabetului, marcată la data de 14 noiembrie. Hai, vă mulțumesc. Locuitorii orașului au rămas mulțumiți de faptul că au fost examinați gratuit, dar și au primit recomandări din partea medicilor. Informația a fost foarte utilă. Într-adevăr, lupta cu zahăratul diabet este în permanență și, într-adevăr, după cum spune doamna doctor, dacă o să ne alimentăm sănătos, o să putem învinge boala. A fost utilă. Nu, am înțeles mult. Numai decât acum, asta pentru mine, pentru sănătatea mea, cum să nu îndeplinesc. Ei, asta e a doua oară, noi venim și ne dă informații foarte bune pentru boala noastră și pentru sănătate, bun și pentru tot. Informații la nivel, suntem satisfăcuți. E de dorit mai des să primim așa informații, pentru că avem nevoie. Medicii susțin că diabetul este o boală care poate da complicații în cazul în care pacienții nu au un mod de viață sănătos cu un regim de alimentație strict. Scopul evenimentului a fost pentru a școlariza acești pacienți, fiindcă ei sunt niște persoane care nu sunt cu probleme de diabet, dar ei continuă să ducă o viață și pentru a duce o viață trebuie școlarizați cum să se alimenteze, cum să ducă viața ca să fie și calitatea vieții mai bune și durata vieții, adică lungitatea vieții să fie mai mare. Oamenii veniți în această zi la Centrul de Sănătate au adresat întrebări specialiștilor la care au primit și răspunsuri corespunzătoare. Ziua Mondială a Diabetului este marcată anual la 14 noiembrie. În Republica Moldova sunt peste 90.000 persoane diagnosticate cu diabet zaharat.